E mai șmecher așa. Cum să fie mai șmecher că e așa? Eu știu. Să se vadă nastul, eu știu aici. De ce? Că așa îmi place, cum? Cum? Dar Și nu acum înțeleg, câte când kilograme fac așa, 47. Când fac așa, e foarte tare, ia pune. Vezi? Dacă las piciorul moale, e moale, moale. Pe ăla. Vezi? Da, e ok. Cortez. Ai, uite ce m-am bronzat. Asta cu Mariana azi. Nu mai pot. Mai poți. Mai mănânc. Și că nu mai pot puțin. Mai mănânc. Nu mai vreau, nu mai gata. Nu vine să mă ridic. De ce? Nu știu, m-a luat. Nu mai poți sau cum? Nu mai pot. Da, mă ridic. Păi. Oh, Păi. te-ai ridicat? Aoleu. Ai gâfâit când te-ai ridicat. Era mișto să ne mai lase să ne jucăm ca data trecută. Fă cerere. De ce nu faci cerere? Ia, hai să facem. Ce? Hai să facem. Oh. Cum e afară tot așa cald? Oh, e cald aici. Când am intrat în casă să nărase, știi? Nu vine încă la fel. Stai, să ne ajung.